Unic în mediul academic românesc, programul a adus în atenția românilor importanța prezenței femeilor în domeniul cercetării. Un motiv în plus l-a reprezentat și existența primei femei cercetător într-o universitate românească. Pe 1 noiembrie 1918, Vera Miller devenea prima femeie profesor universitar din România într-o disciplină științifică. Ea a predat algebra superioară și teoria funcțiilor la Universitatea din Iași. Așa cum știm, în zilele noastre, femeile care termină o facultate sunt mai multe decât bărbații. Mai mult de 50% sunt absolvente, însă în vârful mediului academic numărul acestora scade vertiginos. Mai puțin de 20% dintre ele se află acolo. Este un decalaj între potențialul și resursele pe care le au femeile cu abilități și felul în care contribuie ele la cercetarea din universități. Cred că este importantă calitatea cercetării și este esențial să existe femei cercetătoare. Pe de o parte, aceasta este una dintre cele mai mari încercări. Mai mult de 50% dintre studenți sunt femei. Rata este ridicată. Însă să ne gândim că femeile vin cu noi perspective și cred că este crucial atunci când îți dorești să ai un potențial ridicat al inovației pentru întreaga societate, să existe mai multe femei în domeniul științei. Programul a creat o bază pentru asigurarea constantă și monitorizarea egalității de gen în știință în Universitatea Alexandru Ioan Cuza din Iași. Pe parcursul celor 4 ani au fost construite 4 noi structuri funcționale în universitate, printre care Centrul pentru Egalitate de Gen în Știință, singurul existent în România, și rețeaua femeilor din mediul academic și de cercetare. A beneficiat, așa cum am menționat anterior, de această strategie participativă și de o viziune centrată pe colaborare, pe cooperare, spre deosebire de modelele, să spunem așa, tradiționale ale egalității de gen, care accentuează excesiv dimensiunea duală a mediului academic, femei și bărbați, bărbați și femei, dar de fapt în orice laborator, în orice sală de curs, practic lucrurile se desfășoară conform unei colaborări obișnuite și necesare în lumea academică și de cercetare. Acest proiect este important pentru că oferă posibilitatea persoanelor din universitate să capete experiențe noi și pentru noi, cei care venim din țări diferite, să vedem care sunt activitățile care se desfășoară în universitatea voastră. Însă, cred că ar trebui să acordăm mai multă importanță egalității de gen și diversității din știință. Să nu ne gândim doar la numărul femeilor implicate, ci să abordăm perspective noi. Universitatea Alexandru Ioan Cuza din Iași este singura instituție de învățământ superior care a adoptat un program care vizează egalitatea de gen în știință, în mediul academic și de cercetare. Programul STAGES, transformări structurale pentru a realiza egalitatea de gen în știință, a fost finanțat de Comisia Europeană.